Salutare toată lumea, eu sunt Joker și sunt aici alături de Marian și ăsta este primul nostru episod. Să începem. Bă, zi-mă și tu salut. Salut. Ce s-a întâmplat? Aveți, s-ar putea să fie mouse. Da, e ok. Dăm ca și intrăm din nou. E o problemă. Așa îmi face mie de obicei când e o mapă sau ceva. Am intrat la CT. Se pare că nu vede bine de desfășurare. Oi, ce fac, mă? Așa. Puteți. Hai, bine. Este, mă, n-am luat. Fraiere. Căcatule. Acum, oh, ce armă cea mai bună. Mă, dacă sunt la noi în echipă. Ia să vedem. Decât 2 pe bune. Și mi se pare că omul e dead. Decât 2. LOL. Nu pot să cred. Sper că nu este prea tare sunetul. Așa, e mai ok. Fac, de unde a tras? A, era acolo jos. Cred că primul episod o să fie de 10 minute, cam așa. Da. Mamă, cât mă enervează. Mă scuzați pentru grafică, dar nu merge mai bine decât calculatorul. E vechi, mă l-am de nu știu când. Nu uitați, dacă vă place, să dați like, subscribe și share dacă vreți. Bun. Avem scorul 4-6. O, nici. Oh, atât am vrut. Îl aud, îl aud eu. Îl aud. Uite-l, uite-l, uite-l. Bine, mă. Da, avem și bombă. Mi-a luat ceva. Cam ea și fără înjurători.
le arătăm noi la fraiere ăștia. Oh, nu l-am luat, acum am văzut. Nu, pe la aligator. Unde e, mă? Cred că vin pe partea cealaltă. Hai să mergem. Nu, mi se pare că nu vine pe partea cealaltă. Mai are multe flash-uri. Armazor, mai doi. Termina timpul. Cred că să mai filmăm în jur de 10 minute, de 2 minute, cam așa. Era AFC pe bune. Adică AFK, mă scuzați. Nu pot să cred! Nu pot să cred că m-a luat ăsta. Ok, toată lumea, eu am fost Joker, ne vedem data viitoare. La revedere!